Am acest DVD writer extern de la LG, Hitachi, LG. Este un DVD writer portabil, slim, după cum afirmă producătorul, și cu niște funcții destul de interesante. Este cea mai ieftină și cea mai practică soluție pentru a scrie CD-uri, DVD-uri, M-discuri și pentru a urmări, a viziona filmele tale aflate pe eventual pe DVD-uri, pentru a le urmări pe un televizor. Pentru că acest DVD writer promite destul de multe. În primul rând, puteți scrie CD-uri, DVD-uri și M-discuri. M-discurile, după cum știți, reprezintă cea mai bună soluție pentru a păstra datele și nu în comparație cu DVD-urile. Așadar, pentru orice vreți să păstrați, vă recomand M-discuri. Sunt cea mai bună soluție. De asemenea, acest DVD writer portabil se transformă într-un player, îl puteți conecta la televizorul vostru și puteți urmări direct filmele sau puteți asculta muzică pe el. De asemenea, voi testa dacă acest DVD writer portabil permite folosirea lui pe un dispozitiv Android, pentru că cei de la LG, Hitachi, au o aplicație. Este vorba de această aplicație, Disc Link și True DVD, și promit destul de multe aceste aplicații. În primul rând, cum că ați putea conecta un DVD writer extern la telefon pentru a rula filme, muzică sau pentru a scrie direct fișiere pe DVD-uri. Voi testa să vedem dacă acest lucru este adevărat. Între timp, haideți să desfacem acest produs. Apropo, e compatibil atât cu Windows și cât și cu Mac, cu MacBook-ul, CD-uri, DVD-uri și M. Ok. Aveți drivere, suita aceasta cu CyberLink Media Suite, Power to Go, Power Backup, softul pe care le puteți folosi pentru a scrie pe CD-uri sau DVD-uri. Aveți acest cablu de conectare. Acesta este cablul. Iar aici avem DVD writer-ul portabil. Într-adevăr, este un dispozitiv all-in-one pentru că puteți scrie DVD-uri, CD-uri și M-discuri și de asemenea se transformă într-un player audio-video extern conectat la televizor sau la orice display. Astfel arată, avem butonul de eject, portul de conectare, avem aceste piciorușe de cauciuc. Și interesant, pe partea frontală are aplicată o folie, după cum se poate observa aici, pentru a-l proteja împotriva zgârieturilor. Așadar, haideți să-l vedem în acțiune, să vedem cum funcționează și dacă îl putem conecta la un dispozitiv Android. În regulă îl conectăm la telefonul Android. Cam acesta este zgomotul pe care îl face. E destul de silențios, ca orice CD-ROM. Însă, din păcate, acest model nu e compatibil cu telefoanele Android, îl puteți folosi doar pe Windows sau MacBook. Din câte știu, pentru telefoanele Android aveți nevoie de un alt model. Așadar, primește curent, pornește, însă nu funcționează aici. Îl voi testa și pe televizor. Am încercat acest DVD writer pe televizor, însă din păcate nu pornește, cel puțin în portul USB al televizorului meu. Așadar, această funcție prevăzută aici, TV Connectivity, ca ai putea rula filme sau audio, cel puțin pe televizorul meu nu funcționează. Poate trebuie făcut ceva în mod special, nu știu ce să zic. În orice caz, DVD-uri puteți scrie cu succes utilizând un laptop cu Windows, am testat acest lucru, iar din punctul meu de vedere, acest DVD writer extern, la prețul achiziționat, 111 lei,
Cred că este o achiziție ok din perspectiva mea, pentru că pe mine mă interesează să pot să scriu DVD-uri și în special M-discuri. Așadar, la acest capitol își va face datoria cu succes dacă îl conectați la un laptop, repet, pe Android și pe televizor nu funcționează, cel puțin în cazul meu.